Some practical information concerning the boat. If you want to eat or drink something, the bar downstairs is fully opened. We also have a second bar, first floor, for alcoholic, non-alcoholic drinks. Toilets are situated downstairs, back of the boat, left and right hand side, and directly behind the captain. De fapt, în călătorie am pornit de aici, din orașul Port Agios Nikolaos, oraș situat în partea estică a insulei Creta. Orașul s-a dezvoltat în jurul lacului de apă dulce Vulismeni, găsit în unele hărți și sub denumirea de lacul din Agios Nikolaos. Legenda spune că, în apele acestui lac, s-a scăldat însăși zeița Atena. Am avut la dispoziție 2 ore pentru a ne plimba prin oraș, plimbare în care ne-am bucurat de compania a 2 noi prieteni, Adriana și Nicu, români stabiliți de mai mulți ani în Austria și care s-a întâmplat să fie înscriși în aceeași croazieră cu noi. Obișnuita prezență a cântăreților stradali mă încântă și mă întristează în același timp. Imaginea, în sine, spune o poveste nu tocmai fericită. Un cuplu în dreptul unui bancomat, siguranță, relaxare. Un cântăreț stradal, sărăcie, disperare, demnitate și credinciosul său prieten canin, solidaritate. Ne-am continuat plimbarea pe strada principală, Russo Conduru, stradă frecventată intens de turiști. Ne-am pierdut în mulțime, cercetând nu numai magazinele de suveniruri, ci și pe cele de delicatesuri. Greu să te hotărăști. Ofertă mare, prețuri decente. Am fost bucuros că nu am ratat statuia lui Rosu Conduru, 1891-1944, avocat și politician grec, executat de germani pentru implicarea sa în rezistența cretană. Legătura dintre port și lac se face prin acest canal. Terasele de pe margine reprezentau o adevărată ispită, dar am preferat, pentru început, să vizităm capela ce se zărea în depărtare. Pavelele de pe alee se armonizau perfect cu decorul pietros. Pierzând pentru un moment din obiectiv capela, ne-am intersectat cu această gâscă care ne-a tratat cu indiferență. Iată și un artist local care mi-a permis să-l fotografiez. Capela este spectaculoasă. Din păcate, era închisă. Nu am avut curiozitatea să văd unde duc aceste scări, nici să cercetez îndeaproape grotele din pereți, dar nu am putut ignora cripta pescarilor, așa cum am aflat ulterior că se numește aceasta. Revenind la prețioasa gâscă și urmând calea indicată de trepte, am ajuns pe o terasă de unde m-am bucurat de o minunată perspectivă spre lac, oraș și am surprins-o în cadru și pe soție alături de noi noștri prieteni. Înainte de îmbarcarea pe vaporaș, ne-am refăcut forțele poposind la această terasă și delectându-ne cu un reconfortant cappuccino. Părăsim portul.
Direcția insula Spinalonga. Am navigat spre nord prin apele golfului Mirabello. Impresionează albastrul intens al apelor golfului în contrast cu maroniul costier. Observați straturile succesive de rocă. Dacă aș fi fost geolog, aș fi putut relata mai multe pe această temă. M-am mulțumit doar cu imaginile surprinse cu ajutorul telefonului mobil. O scurtă oprire pentru amatorii de baie în largul golfului. Nu ne-am încumetat. Apa era prea rece pentru gustul nostru. Ne îndreptăm spre destinația finală, insula Spinalonga. Ne apropiem de insulă. Segment din vechile fortificații venețiene. Trecem pe lângă semiluna Mihail, aflată în partea de nord a insulei. Apropiindu-ne de ponton, privirile ni s-au oprit pe această construcție. Aveam să o identific ca fiind semiluna Monceniga sau Barbariga. Dar, înainte de toate, trebuia să coborâm. Am remarcat de la distanță această terasă rătăcită, parcă undeva în largul mării, și bastionul Donato. Am intrat prin poarta sud și am început urcușul spre semiluna Monceniga sau Barbariga. S-au încumetat și alți turiști să atace pantele abrupte și stâncoase. Suntem în imediată apropiere a semilunei și nu știm ce să admirăm mai întâi. Cactusii? Marea văzută din acest unghi? Sau măciuliile doldora de semințe, viitoare generatoare de viață în acest decor arid? Vedere de ansamblu de la un nivel superior semilunei și o alta dintr-un observator militar. Oriunde ne întorceam privirile, eram fermecați de priveliște. Construcție din epoca venețiană. De aici se pot zări clădirile orașului Placa, oraș de pe coasta estică a Cretei. Mi-am continuat explorarea abordând vechile căi de acces. M-am bucurat de o formă fizică nebănuită. Dificultatea drumului mă provoca. În felul acesta a fost tot urcușul. Nu-i așa că a meritat efortul? Am remarcat mai multe tipuri de roci, dar mă opresc aici cu observațiile mele geologice. Efortul ne-a fost răsplătit.
O superbă panoramă asupra mării mi s-a desfășurat înaintea ochilor. Clădirile coloniei se desfășurau de-a lungul acestei străzi, situate în partea de vest a insulei și care cuprindeau dormitoare, un spital, magazine și o biserică. Au fost folosite construcțiile rămase din perioada ocupației otomane, cărora li s-au adăugat altele noi în funcție de necesități. Pentru alimentarea cu apă, erau utilizate rezervoarele construite în perioadele venețiană și otomană. Biserica Sfântul Pantelimon. În plan secund, Spitalul Leproșilor, martor mut al atâtor și atâtor suferințe și frustrări. Panouri de prezentare din expoziția muzeului. Sunt expuse diferite stadii ale reabilitărilor ce au avut loc în partea de sud-vest a coloniei. De asemenea, lucrările de reabilitare a porții Carbonana. Pe insulă au fost descoperite numeroase dovezi ale jocurilor practicate de pacienți. Tablele erau cioplite sau desenate în piatră, pe pavele, pe pereți, peste tot pe insulă, acolo unde aveau ei acces. Panou prezentând lucrările de reabilitare din piața centrală. Ustensile diverse, de remarcat colecția de pipe. Impresionează vicina cu instrumentar medical. Pe panoul din stânga este prezentat istoricul înființării coloniei de leproși pe insulă și felul în care își duceau aceștia traiul zilnic. Locuiau în case individuale, se căsătoreau și aveau copii. Cultivau pământul. În ultimii ani au avut parte și de tratament medical specializat și serviciu religios. Pietre funerare ale unor bolnavi decedați pe insulă. Ca loc de veci al celor decedați a fost ales bastionul Donato. 19 iunie 1957. Au plecat ultimii pacienți. Era într-o miercuri. O figură aparte a pacienților izolați pe această insulă a reprezentat-o Epaminonda Remondakis. La vârsta de 21 de ani, student fiind la Facultatea de Drept din Atena, a fost obligat să accepte izolarea de pe insula Spinalonga. Aici a înființat Fraternitatea Pacienților Spinalonga, luptând pentru îmbunătățirea condițiilor de viață pe insulă. L-a înfruntat cu curaj chiar pe ministrul sănătății al acelei vremi. Domnule ministru, pentru dumneavoastră și pentru copiii dumneavoastră, pentru a nu-i infecta, pentru a nu-i contamina, am venit aici și mor de viu. Ai și tu obligația să te uiți la mine. Ultimii ani din viață, Epaminonda Remondakis i-a petrecut în sanatoriul Sfânta Barbara din Aigaleo. A scris o carte autobiografică, Vulturi fără aripi, în care a descris condițiile în care au trăit bolnavii pe insulă
și luptele lor interioare pentru a nu ceda în fața destinului. Am părăsit Spinalonga cu sentimente amestecate ale unor turiști bine dispuși care s-au confruntat cu realitățile dure ale vieții unor semeni de-ai lor ce nu au fost la fel de norocoși. Ca o ironie, terasa și barul se află în imediata vecinătate a bastionului Donato, locul de odihnă veșnică a acestor năpăstuiți ai sorții. Și tot pe aici am trecut și noi când am părăsit insula. Pe vapor ne-am regăsit cu prietenii noștri, Adriana și Nicu, schimbând informații și opinii despre experiențele trăite pe insula Spinalonga, insula leproșilor. Să nu rămâneți triști după această prezentare. Este vorba doar despre o istorie care trebuie cunoscută, pentru a prețui valorile și a nu repeta erorile. În ce privește colonia de leproși, din fericire, astăzi nu mai este o maladie irecuperabilă, ea fiind tratabilă. Iar tu, căutătorule, urcând pantele abrupte ale insulei, până sus, sus de tot, vei urma, poate fără să știi, o cale a inițierii.